Haideți să lămurim și acest aspect pentru că foarte mulți întrebați. Se recunosc gărzile ca vechime pentru asistenți medicali și infirmieri? Răspunsul la acest moment este unul clar. Nu există o reglementare explicită care să prevadă acest lucru. În legislația actuală, vechimea în muncă se stabilește în baza contractului individual de muncă. Activitatea în ture sau gărzi este plătită prin sporuri, dar nu este recunoscută distinct ca vechime suplimentară. Există într-adevăr un proiect de lege adoptat de Senat care prevede că activitatea de gardă a personalului medical se ia în calcul la stabilirea vechimii. Problema este că textul folosește termenul general personal medical, fără să menționeze explicit asistenții sau infirmierii. Din acest motiv, includerea lor nu este clar reglementată. Concluzia este simplă. În acest moment nu există o prevedere clară care să garanteze că gărzile acestor categorii sunt recunoscute ca vechime.